Ei, săteretror, eu sunt Tibi și îmi pare rău dacă mă aud cam prost. Chiar am încercat să fac niște setări mai bune la microfon, dar n-am vrut să meargă. Dacă ai cumva cunoștințe despre setări din astea audio, de cum să faci un microfon să se audă mai bine, că microfonul meu e destul de bun, dar că nu știu să-l pun în valoare. Și te rog, dacă te pricep la chestia asta, să lași un comentariu în descriere sau să mă adaugi pe Skype la un page undeva, nu știu, ceva de genul. Și da, vorbim acolo dacă mă ajută să fiu foarte recunoscător și da, haideți să-i dăm drumul! Vom începe episodul prin a deschide acest silver chest și prin a vă povesti ceva despre contul meu, adică nu e ceva wow ce s-a întâmplat, pur și simplu ideea e că mulți dintre voi deja probabil mi-au lăsat câteva comentarii că mamă, cât tipic ai Arena 6, nu știu ce, nu mai juca, nu mai posta. Ideea este că eu joc de acum 2 săptămâni. Miercurea asta se vor face 3 săptămâni, deci eu zic că am ajuns destul de bine în timpul ăsta. Nu știu, eu chiar am jucat destul de mult, except în ultimele 2-3 zile, din câte vedeți, nu mai am chesturi pe aici și avem destul de multe gemuri făcute numai din achievement-uri și tot felul de chestii. Abia aștept să-mi dea legendary chest, deci indiferent că voi avea gemuri sau nu, eu voi veni și îl voi deschide, deci chiar vreau neapărat să am și eu o legendară. Nu am nicio legendară, dar am multe legendare disponibile, adică multe, mie mi se pare destule. Am minerul, l-am pe Sparky, am logo, nu mai știu sigur. Mamă, deci cartea asta Graveyard e puterea șmecheră. Ice Wizard-ul mi se pare destul de OP. Asta, The Log, hai că am zis bine. Scopul nostru pe acest episod este să deschidem acest Crown Chest. Eu, ca să vă arăt așa profilul meu, eu zic că joc destul de bine. Nu știu cum când filmez, cât tot timpul când filmez joc mai prost orice joc. Și mă rog, ideea e că am 144 de meciuri câștigate și 92-3 coroane. Mie mi se pare destul de bine, adică, mă rog, probabil veți zice că da, tipi, dar ești arenă mică, că e ușor aici, că nu știu ce. Mă, ideea e că eu până acum am jucat, deci am avut multe, dar multe meciuri, eram level 4 și el mă băga cu level 9, 8, hai, 9 era mai rar, 8 și 7 erau deja la ordinea zilei și da. Hai să vedem. Poate reușim să facem 10 coroane în acest episod și să deschidem Crown Chest-ul. Și cine știe, cu puțin noroc poate ne pică și vreo legendară. Ar fi foarte, foarte, foarte jumătate. Nu v-am prezentat decul meu, dar îl veți vedea acum. Ok, hai să punem asta aici. Și ne facem noi brigada din spate. Venim cu Witch-ul. Am Witch-ul de level 2. Am Wiz-ul de level 5. Mie mi se pare mai mult decât acceptabil. Și arcașele le am de 8. Asta chiar mi se pare foarte, foarte ok. Și da, nu știu, sunt destul de mulțumit așa de continuu, adică într-o lună de zile am făcut, am avansat destul de mult, zic eu. Uite aici, vizionul de 5, CD îl rupe. De trupe văd că e omorât foarte, dar foarte, foarte repede. Hai, baby, baby, înainte, înainte, înainte. Fie rar, fie rar, fie rar. Chiar puteam face treabă. Uite, am dat asta de un singur 200 de damage sau 300, nu mai știu cât am dat înainte. Am dat seama dacă prindeam și cu... l-am lăsat aici să dea puștă, îmi pare firar. Am o dată cu aia! Băi, frate, dar nu înțeleg, se mișcă în cărțile mele atât de greu, frate. Și nu pot să înțeleg, efectiv. Să duc scheleții în fața acolo, tot e bine și frumos, dai mai repede în aia, bine. Am mirrorul de 2, de-aia mi-a pus acolo Baby Dragonul de level 3. Eu, în general, nu am deschis foarte multe chesturi. Adică am deschis multe chesturi, dar nu am deschis multe cu gemuri. Adică am deschis câteva la început, dar din alea mici, oricum nu foarte importante. Oh my god.
Fatală. Am o până o dată. Și când Atenaf elixir era... Era un plut de elixir. Hai, dă-i, dă-i, dă-i. Bine-s, bine-s. Ăla-i. Gata, am luat și noi un turn. Spune-mă asta repede în față. Aoleu, s-a puce să mă dea target pe Witch. Normal, normal, normal. Are și el, aparent, un mirror. Nu-i bine, nu-i bine. Bun, am scăpat de una. Asta e bine, o să intrăm la overtime. Nu e neapărat ceva de speriat. Spunem asta aici. Doamne, deci mi-e o frică de barrel-uri, de... Da, de bucaiele astea. Doamne Dumnezeule, deci de câte ori mi-am luat bătaia din cauza lor. Deci, efectiv, mi se par mult prea OP, dar mult prea OP. Hai să spunem ăsta în loc de... Oh, nu, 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 nu! Explică-mi și mie unde a avut atât elixir. Abia te duse o rachetă. Și după aia cu mirror e și cu un elixir, mai spun. Ok, hai să-l așteptăm pe să facă prima mutare. Că se pare că nu prea merge bine dacă ne ducem noi primi. Ok, Baby Dragon de 2. Ia uite, frate, butonul cel de toate zilele. Cel ce mănâncă toate zilele, mai bine zis. Ok. Avem câte un Baby Dragon pe fiecare turn, asta e bine. Mama, am o presimțire care e zap la el. A avut, dar un pic mai târziu. Incredibil, băi, deci cât noroc pot să aibă oamenii ăștia. Dă-mi-zune. Ok, atât am. Hai, Witch-ule, și tu fă niște scheiți acolo în față să... Nu, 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 dați, dați-mi ea, dați-mi ea, bun! Mă, nu e foarte bun, dar hai. Hai, o bucată, acum și tu. Doamne, deci a dat target pe turn. N-a dat pe Baby Dragon, incredibil, doamne. Mă, tu zi-ți-mă că dacă pun acum arcașele astea, de ce level mi le pune? Oh. Ha, mă, doamne, deci ăla cred că dacă dădeam îmi spărgea turn, ești nebun. Doamne, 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 ok, deci păstrăm 3 elixiri pentru armată. A, așteaptă, așteaptă, își pune. Lasă, că avem și noi mirror. Ha. Am mirror. Doamne, nu-i bine, nu-i bine, nu-i bine. Nu, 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 bine. Uite-l, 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 frate, uite-l, frate. Oh my god. Oh my god, nu, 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 se prinde viteză. Oh, fuck. Ei, o să-mi spargă turnul. Deci am jucat oribil, oribil, frate. Așa, mai pune și butonul. Uite-l ce trupe vine aici, băi. Vă rog să lăsați în comentarii sugestii de... Oh, mamă, doamne, stare de mântoate. Deci e clar, e băiatul cu banii în joc la greu. Deci o să-mi iau mare, mare bătaie. Uite, acum meciul ăsta. Pa, pa. De 2 la level 4, nu mi se pare. Mm.
că am făcut să pot. Dar ce mă, n-am mirror. Nu știu dacă mai ai și tu mirror și pui zap-ul acum a făcut. Ups. Bun, are mușchetar, are giant, are wall breaker. Nu aș fac care wall breaker-ul ăla, doamne, deci o să-mi dea la contre cu ăla. Avem zapul pregătit, just in case. Doamne, zapul încă acum. Bun, atât, să dea target ăla. Bine. Hai, până la 500, deci dacă ajunge până la 500, nici nu mai imprime mai mult. Da, acum și dacă bubuie tot. Știi ce așteaptă? Pregătește ceva elixir, dar casă de la el, făcut de... O, deci tare rău, putele mele. Ia, dar cred că m-a lăsat, oricum n-are ce să mai îmi facă. Bă, e bine, e bine. Mi-a lăsat, contează că... Ba da. Level 8, ok. Deja nu se mai pare nimic, wow, la level 8, pentru că întâlnesc zi de zi, așa cum am spus în acest episodul. Are uciu de 3, Dumnezeu, are uciu de 3, oh my god, oh, te puteai tu să pui altceva. Deci, uciu, Valkyria, mi se pare cea mai nenorocită trupă ever. Mă rog, și nu mai zic barban, elită barbare, doamne, aia sunt efectiv ultimul cancer, deci ultimul cancer al jocului. Ok, bine, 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 hai până la 500, până la 500, să fie acolo. Las, bine și așa, oameni, aș mai pun un ala, las. După meciul ăsta vă voi arăta și deck-ul meu, pentru că poate sunteți curioși. That's. Gata, asta a fost. Mamă, ce din ce asta am avut, domnul, domnul, ce ce ușor le-am avut. Bun, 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 30 de trofei, golden chest, golden deck-ul. Are cost în medie de 3,7, destul de bine, zic eu. Am witch-ul de 2, așa cum am spus, wizard-ul de 5, giant skeleton-ul de 2, mirror-ul de 2, army, skeleton army de 2, argașele de 8, zap-ul de 6, următoarea dată când o să mi se deblocheze obținerea de a cere cărți, îmi voi cere zap-ul pentru a da la level 7, nu știu că merită neapărat, dar ideea e că vreau să-l fac. Și o să fiu foarte aproape pentru că costă 1000 de bănuți, deci o să primesc 50 de XP. Eu am 934, probabil în 3 ore, până mai dau eu o dată request. O să mai donez ceva, să ajung până la 950 de experiență pe aici. Și o să fac și level 7, o să fie foarte, foarte bine, o să mi se upgradeze Valkyria, mă, vin și eu dau un push frumos, să-mi pune Valkyria 3 și nu am ce știu. Doamne, și dă și damage așa, de jur împrejur. Mamă, și mai are și la viață. Doamne, băi, și ce cărți proaste a putut să-mi pună în mână. Ești nebun. Las, hai că a fost bine. Mă cam speriasem când am văzut care e wizard-ul ăla în față. Yo, obâr. The tryhard, chiar credeai că... De ce ala fireball-ul acolo? Că îmi omoră arcașele, dar mai aveam wizard, că baby dragon, adică... Doamne... Hai că pe ăsta trebuie să-l bat dacă... joacă așa bine. Uite, și-a folosit skeletul armii. De ce? Adică sunt singurul care îi se pare total lipsit de sens. Lasă că dăm noi puși care pe aici. Aoleu, doamne, aoleu, doamne, mai are 200 viață la turnul ăla. Nici nebunez dacă nu-i iau. Nu. Mai dă-i. Una, te rog, deci dacă nu-i dai, bun. Ok, deci avem crown chest, oameni buni, asta este bine, este bine, este bine. Zic eu, adică avem, poate, deci gândiți-vă cât de șmecher ar putea să fie snipice legendară. Acum, în episodul ăsta, mamă, ce mai greu.
fi moarte. Nu mi-a scăzut așa de mult viața la turn. Hai, hai că nu-l las, deci nu-l las. Mamă, aaa, dar are Firebolt. Am damage, bă, ăla cred că mi-a dat mini damage. A, ok, și l-a irosit așa. E bine, e bine. Să fie bine, ooo. Oh. Ooo. Oh. Uai, de capul meu, gata, deci mi-a luat turnul. Nu, păi n-aveam cum să scap, ești nebun. Venise cu tot ce a avut băiatul la el. Mamă, wow, fientene că mă bate. Deci fientene că mă bate. Nici mai rău. Nu. O să plâng. Mă duc acasă să plâng. A, sunt acasă. Nu. Nu încă, pentru că avem Crown Chest-ul și suntem gata să încheiem și acest episod. Finally, chiar dacă nu este așa de wow, ideea este că am vrut să vă anunț despre asta, că am Arena 6 și că o să postez Clash Royale și să postez ceva, că n-am mai postat de 2 săptămâni, cred, și da. Nu uitați să-mi lăsați sugestii de decuri cu care să joc în episodul următor. Vreau să-mi puneți ceva acolo foarte, nu știu, unic, habar n-am, ori tot felul de chestii, în fel de challenge-uri, știi? Și o să mă gândesc la niște chestii pe care să le fac în cazul în care pierd. Și, da, cât de cuvânt. Și da, eu am fost Libby, ne vedem data viitoare, dar nu înainte de a deschide acest chest, care, mă rog, mai am ca sigur că nu o să ne ducă bogăția de pe lume, ceva gemuri. Ok. Da. Extraordinar. Ne-a dreptul. Hai să... Deci dacă e sub... Câte ce... Oh, e bine, e bine, e bine. Deschidem pop. Și... O să le bănuți. Asta e baza. Săgeți, frate. Și acum, hai, o epică sau ce trebuia să-mi dea acolo. Da, fix, da, e epica mea, deci cu eu pe aia joc toată ziua. Și... Da, fraților, eu am fost Tipi. Sper că v-a plăcut ceea ce-ți episod. Ne vedem, da, da. Adios.